El a murit în momentul când s-a confruntat cu Ceaușescu. Tata mi-a spus. Mi-a spus. El s-a luptat cât a putut ca să mențină steagul unei normalități, a unui minim de democrație. Și văzând că Ceaușescu, în 83, Ceaușescu o ia razna. Și atunci tata mi-a spus, eu nu pot să accept așa ceva. Ceaușescu se îndreaptă către represiunea fizică. El era într-o relație apropiată cu George Macovescu și i-a spus lui, știind bine că Macovescu îl va turna. În ora care a urmat, a ajuns la Ceaușescu și i-a spus. Și în noiembrie 83, tata a murit. A murit fiind supus unei operații și chirurgul care a făcut operația a dispărut.